Salutare YouTube și bine v-am găsit, eu sunt Vlad de la Bullet Gaming și azi vom juca încă un meci de LOL. Bun, hai să ne cumpărăm. Ce avem pe tot? Hai să începem. Unde-i scutul ăsta? Ok, deci avem eu cu Trundle pe top, avem Mordekaiser mid, V jungle, Sivir și Zilean bot și suntem împotriva lui Malphite top, Dead mid dacă nu mă înșel, Tristana și Morgana bot și Mastery jungle. Ăsta e un match de rank, momentan sunt în Silver 2, iar obiectivul meu este să ajung până la sfârșitul sezonului, care va fi în iarnă, din câte am înțeles, să ajung în Gold 1, cel puțin. Și nu știu de ce nu se aude sunetul din joc. Nu se aude sunetul din joc. Ok. Se va întrerupe un pic jocul, fiindcă voi da tab să verific un pic sunetul. Da, era de la mine. Aveam pe mut LOL-ul. Ok. Acesta este un canal nou de YouTube. Dacă vă place, dați un like, un subscribe, ajută foarte mult. Am mai avut înainte alte canale cu mai mulți prieteni, însă n-am avut așa mare succes. Am început băgam videoclipuri cu LOL, cu Minecraft, însă ne-am pierdut interesul pe parcurs și s-a cam dus tot. Da. Oricum, un nou început, singur de data asta. Sper că va avea succes, sper că o să vă placă. Și top lane-ul meu nu știu unde e, probabil ajută Blue. Și din nou cred că s-a dus sunetul din joc. Oh, nice kill. First blood, Morde. Bravo. Statistic, dacă ne uităm așa, echipa noastră ar trebui să câștige. Înțelegem tot. Dă-te urmă, așa la asta. Toți puțul cu totul. Dă ceva. Cred că 1 la 1 mă face momentan. La level mic. Să-mi scuzați vocea, vă rog, momentan sunt încă un pic răcit. Probabil sunt foarte răgușit acum. O să-mi treagă în câteva zile, sper. Când voi muri, voi încerca să fac sunetul, că mi-e enervat foarte tare, că nu aud ce se întâmplă în joc. Și poate vai vine la game, vine. Hai. Am păcat că pușează mine. Să le mergem acolo. Și da. Am luat CS-ul. Un CS. 2 CS-uri. Da. 2. Da. 3. Nu 3. Malphite aici. Vii dacă vrei să vii. Hai. Nu, aș dă recoil. Da, băiatule, tu știu. Mai treacă așa Malphite. Ce întâmplă pe aici? Mastery a încercat să facă un game. Nu va fi niciun kill. Zeva va fi pentru echipa noastră. Bravo, Zile. Bravo. Bravo. Ia, hai. Ai luat kill-ul, n-ai luat kill-ul. 2 la 1, stăm bine momentan. Hai, frate, vreau să mă duc o dată în bază să fac sunetul ăsta. Vii vrea să vină la un game.
Hai, zi, hai. Și și-a revenit sunetul, se pare. Ok, flash down, mersi. Deci topul nu mai are flash. Și și-a revenit și sunetul. În fericire. Nothing. Alfa și-a cam folosit mana cam foarte repede. Trebuie să profit de chestia asta, dar totuși e un caracter destul de tanky. Deci n-am foarte mult damage level mic. Oricum e super skin. Nu știu dacă a fost adăugat nou, n-am mai jucat de mult LOL. Dar înainte când jucam nu l-am mai văzut. Și dacă nu mă înșel, face parte din colecția aia Mechanic, care, mă rog, mare și Kha'Zix. Kha'Zix sau ceva. Nu știu, o să mă interesez după meci. O să văd. Haide! Doamne, am un lane așa de greu, fiindcă de obicei eu încerc să joc foarte agresiv pe top și încerc să iau First Blood cel puțin, dar Malphite este un campion foarte tanky. Nu prea am ce să fac. Probabil s-a dus în bază. Ce se întâmplă aici? Aș putea să mă duc la un gank. Hai! Da. Haide! Încă un hit! Ăla-i! Help, băieți! Help! Fuck! Ei, oricum am luat un kill, asta e destul de bine, presupun. Și văd că Malphite s-a dus în bază, deci singurul care a profitat de pe urma situația astea am fost eu. Bun. Iar echipa mea mai reușea câteva kill. Un kill. Destul de bine. SS Malphite, băieții. Bravo, Morde. Mordekaiser mi se pare un campion destul de OP, dacă pot să zic. Având în vedere că nu folosește mana și poate spama abilitățile. Vin, Morde, vin. Vino încoace, Morde. Sau și așa, e bine? Dar hai că vin. Hai pe ei. Nu-i lăsăm blue. Hai. Hai, băieții. Da. Dacă venea și Morde, puteam să facem acolo double kill. Dar n-a venit, asta e. Oricum știu măcar că Malphite nu mă va deranja, pentru măcar la lane-ul ăsta, la wave-ul ăsta, nu știu. King of Trolls. Să începem un CS. 2 CS-uri. 3. Și al 4-lea. Și s-a cam dus combo. Malphite încă lipsește. A venit. Ce și-a luat? Ok. Ei, Morde, hai. Go după el, go.
Du-te, Morde. Hai, mă, Morde, că mi-am dat ultul. Păi, mamă. Ai jucat prea sus. Sau eu am jucat prea agresiv. Nu uita și să-mi folosesc asta. Like a nub. Ce sunt? How he didn't die. Nu, serios. Botul duce cam rău. Malphite. Și nu s-a dus tureta pe bună. 44. Malphite SS. Cred că și-a dat seama că-i dăm tureta și s-a hotărât să ducăm. S-a dus. Malphite pe aici și a pus ordul acolo. Oare top? Oare? Și da, l-am văzut. Pleacă de acolo. Pleacă, mă! De ce? De ce te-ai băgat? Spune-mi și mie. Hai pe Z! Fugi. Mă, ce mă tot alergi aici, chiar crezi că mă poți prinde, practic? Hai, vino. Uite pe Z. Doamne, dacă ajunge la el. Așa, ajunge. Fac. Morde s-a băgat foarte prost acolo. Ok, altceva să-mi ziceți? Cum se aude la microfonul ăsta? Este un microfon... nu e de la căști și n-am mai folosit niciodată unul ca ăsta. Și chiar nu știu cât de departe să-l țin de gură, cât de aproape. Am făcut niște teste înainte să încep să registrez. Dar eu mă mai tot mișc așa, față în spate și nu știu cum se aude. O să văd și când o să randez, dar puteți să ziceți și voi dacă sunteți mulțumiți de chestia asta, nu sunteți, vreți să schimb ceva și dacă vreți puteți să dați și sugestii, sunt deschis. Nu mă supără. Ce se întâmplă aici? Bravo, Martin, bravo. Vedeați tureta aia, eu dau pe asta. Oh, triple pentru Morde. Ce dracu? Hai, ia. Hai, mă, tureta. Morde, ai grijă, Morde! Ce dracu? Wow. Dacă nu moare... Da, n-avea cum să nu moare. Hai să mai pușăm ăsta cu Malphite aici. Ați fost prea greedy, băieți. Prea greedy. Come at me now. Oh! Come at me now. Oh! Da, Morde, sunt sigur că se simte foarte bine acum, cât are 6 cu 2. Are și de ce se simtă bine. Ne care meciul la adică. Oricum au fost foarte greedy băieții acolo. Trebuiau să dea tureta, prima turetă și să plece. După părerea mea. Z nu cred că e așa mare chestie, adică, da, nu are cine știe ce.
Momentan e bine pentru noi. Malphite-ul ce mai dă, fiindcă... Adică ce mai dă, ce mai e de el. Ne băgăm? Nu ne băgăm. Pleacă, pleacă, pleacă. Te rog frumos, pleacă. Doamne, e așa de greedy băiatul ăsta. Puteam acolo să facem un kill pe Tristana, dar a fugit repede. Altceva. Cu timerul ăsta de sus. Consider că e destul de bine că l-au adăugat. Dar e și destul de rău. Da, are și plus. Așa, cu timerul e și destul de rău. Cred că l-au adăugat fiindcă foarte mulți player se plângeau că inamicii lor au timer. Era un program care... care anunța meșul ăsta. Iar alții pur și simplu stau în chat și era o chestie de skill asta. Adică dacă n-aveai timerul ăla, aveai un minus în echipă, mai ales dacă cealaltă echipă avea un jungle care ținea cont de timerul la buff și la dragon și la baron. Și timerul ăsta l-au adăugat. Mie sincer nu-mi place așa de mult, fiindcă e pur și simplu mai ușor jocul acum. Nu mai trebuie așa multă chestie ca și jungle ca să vezi când trebuie să te duci la blue, când trebuie la red, dragon și alte chestii. A ușurat viața de jungle, ce-i drept, însă e și ceva nasol, fiindcă măcar dacă știai să faci chestia asta, dacă stai în chat timerul de la buff-uri, de la dragon, de la baron, măcar aveai ceva în plus față de echipa inamică. Dacă te gândeai că jungle-ul celălalt echipă nu ținea cont de asta. Și ce dă Malphite-ul ăsta, morde, doamne, e așa de greedy morde ăsta. Ia vino tu încoace. Mamă, rezi. Mamă! Ce dracu și-a făcut asta? Unde așa tare? Bagă-te mie. N-ai tu pe... Hai! Un CS? Și... Fac și... 2 CS-uri! 3 CS-uri și ăsta nu face nimic. Bagă-te în mine, mă, periculosul. Dacă vine vii... Hai să sperăm că e aici. Da. Ai, cum o să aibă încă flash? N-ai ultul, vii! Fuck! Dă-ți vii ultul că-l băteam. Da. Ultimata mea dată degeaba. Și mor de... Iar într-o poziție groaznică. Și uite-l pe Malphite. Morde, de ce? Hai! Hai, vii! Nu. Hai, de vii, hai! Fac, pleacă! No. Bine, vii! Hai, salvează-mă, dă-i! Bine, vii! Hai, încă un kill pentru vii! Încă unul! Nu se poate așa ceva, nu, dacă vine la după mine sunt mor. Nu e așa de-al dracu. Hai să ne terminăm și noi Blade of the King și... Ce au ăștia mai mult? De fapt... AD, numai AD au. Să ne bazăm să fim tanky. Hai să facem Blade of the King întâi și asta. Și papuci. Neapărat papuci. Hai să încercăm să dăm tureta băieții. Cât mai pun la dragon? Zed a nebunit.
Hai că o ducem bine. Ținând cont că ei sunt în avantaj la kill-uri. Dar o ducem destul de bine. Băieții, poate mă aștepta și pe mine, mersi. Mersi. Hai pe asta, hai, nu. Hai, boss. No, se poate. Hai pe el, băieții. Bine. Ok, nu mai dați mine. Hai pe Z, pe Z. Fac încă un hit! Bun. Habar n-am, nu știu, habar n-am, nu știu ce s-a întâmplat acolo. N-a fost prea bine pentru echipa noastră. N-a fost deloc bine pentru echipa noastră. A fost ceva mai bine. Dacă nu l-aveau pe Malphite, ce era pierdut de mult pentru ei și pe Tristan. Un tank și n-are ce să faci. O uit-o pe Tristan asta, dar... Hai dăm un pe aici ca să nu pierdem tureta. Malphite. Probabil să ducem mult. Aici. Doamne, morde, de ce? Morde, why so crazy? Don't go alone if you fucking retard. Hai. Bine, așa. Eu mă duc pe bot, dau tureta. Sau nu. Sau da, sau pe bot. Pe bot aveți grijă. Oricum ce-i drept. Bună dragă. Nu pleci nicăieri. Sau nu plec eu nicăieri. Una din două. Nu-mi prinde. Fuck. Cum zis, n-am mai jucat de mult. Am jucat groaznic meciul ăsta. Și totuși, hai, David. Un kill pentru vai, atacă și... Nu nimerește nimic. Mi-au dat și tureta. Nu pe bune, morde, pe bune. Acum eu, bine, m-am dus singur, așa e, dar... A fost o singură dată, pe bune. Nu ar trebui să comentez, dar având în vedere că ele cam care un pic meciul. Hai să luăm papuși de armură. Ăștia dau mai coade. Morgana văd că se face mai tanky. Deci nu o să fie probleme Morgana. Gilean nu muri. Hai. Nice, hai mă, vino încoace. Opa. Nu-mi dai stun. Ești o ratată. Vine morde. Hai. Help morde. Hai mă să prindem pe asta, cine are. Bine, băieții. Hai. Fuck. Chiar l-au atacat pe morde din spate. Ne-am despărțit ca proștii aici. Nu se poate. Nu! Wow. Nu e bine. Cred că în late îi batem. Ce au ei pentru el?
Mastery poate fi socotit ca un campion de mid-late, cred. Nu știu sigur. Oricum, și Tristana cred că și ea. Dar oricum, în late echipa noastră pare mult mai avantajată. Doar fiindcă avem o echipă mult mai tanky decât e. Gen Morde e foarte tanky în late. Trundle și el, mai ales că o să-mi fac iteme de tank. Și vai la fel. Deci, tot ce trebuie să facem este să stăm împreună, zic eu. Încă o dată să-mi spuneți cum merge microfonul ăsta, cum auziți, cum... Dacă vă place, dacă nu... Eu chiar nu știu cum aud în momentul de față. Un CS pentru mine, 2 CS-uri pentru mine, pentru Trundle. Al 3-lea CS pentru civil. Siege them. Oh. Trebuie neapărat să protejez pe civil. No. Fuck, help boys. Fuck. Vi a făcut double kill, dar degeaba Mastery cam rupt pe toți. Zil pe toți. Nici Zilea nu și-a dat ultimul, așa-i. Facem Sunfire și cred că Tormail va fi un item destul de bun, mai ales pentru Mastery. Deci ăsta. Ce dracu își face asta? Facem ce trebuie. Ok, nu e bine ce se întâmplă și probabil ăștia ne fac dragonul acum. Nu pot să rezist la dita mai wave-ul ăsta de milion, nu-i așa? Cine a rezistat? 1 CS, 2, 3, 4 CS, 5! Al 6-lea CS, al 7-lea, al 8-lea, al 9-lea, al 10-lea, al 11-lea, să luăm pe ăsta mare, 12, 13 CS. Uri, 3. Hai, man. Sivir, te rog, pleacă. Sivir, pleacă! Așa. Hai, te rog să... Oh, fuck, da. Pleacă de aici, pleacă, morții tăi! Ăla-i! Uhuhu! Kill pentru Trundle! Mă va ajuta o grămadă de kill ăsta. Și Z ne cam fute acolo, ne cam rupe acolo. Trebuie să facem Torment. Trebuie neapărat să facem Torment. Hai. Zilean se duce foarte repede după ei și nu primește root. Mor de ușor. Nu. Unde dracu n-a primit la root? Hai băieții, hai să... Ce-ți facem? Nu știu, morde. Pe bune, baron. Bait. Mai bine bait. N-avem niciun ping, nu? Nu. OP support. Băi, ce facem, baron? Nu cred că e bine ce facem, sincer. Ăștia n-am observat. Nu pot să cred că n-am observat. Hai. Bine, hai. Bagă turbo. Hai să o prinde. Nu, gata, back. Oh, la limite rutul ăla. Da, cineva ar trebui să se întoarcă.
Pe bun, frate, am luat baronul și nu facem nimic cu el, pe bune. Tot ne ducem, dar duceți-vă unul aici. 25 la 34, dar nu este mai bine la perete. Dar oricum cred că putem să câștigăm, adică, nu știu, eu văd echipa în avantaj momentan. Mai că avem baronul acum. Nu știu, pur și simplu pare o echipă mult mai bună de late game a noastră decât a lor. Încă puțin și fac torneul. Let me display. Hai. Nu se poate. Stick together. Am scris greșit, știu. Hai. Copy group. Mai bine te luăm. Nu, aici ne bat ăștia, aici ăștia. Cum Dumnezeului poate să ne bată o echipă doar de AD? Ia vine mă, că aici. Oh, epic flash. Kill steal. Kill steal, bă. Hai. Oh! Oh! Hai, pe ce dracu. Ce dracu. Nu, back. Pe bune. Doamne, bucurul ăsta. Hai atunci, hai să mergem. Flash, dai tot. Hai. Bine! Hai. Ăsta e match. Du. Push. Hai. Tanchez eu. Sau nu tanchez eu. Hai că tanchez eu. Tanchează ăsta. Hai că tanchez eu. Dați mai tare. Inhibitorul, hai. Oh, fuck, nu? A scăpat la bulan. Hai să dăm și botul. Hai să dăm botul cât mai avem timp. Hai să dăm cât mai multe chestii cât avem timp, cât record fac misiuni. Nu contează. Dacă vrea report, nu Bine, băieți, hai. Bine. Oh, și fuck. Cui i-am dat ultul, cred că sper, dar nu i-am dat ultul. 3, 2, 1. Fuck, help. M-am băgat prea mult, așa e. Bine, rampage. Hai pe ăsta. Mi-a dat ultul, nu? Mi-a dat ultul, fac. A plecat. Bravo, băieții! Nu știu ce am făcut acolo, dar am făcut. Ace. Good, well played. Ok, scuze că am avut un joc așa de prost eu. Norocul meu că m-a cărat, ne-a cărat mor de ăsta. Știți că a fost el ca upgrade din anumite momente. Oricum, mulțumesc pentru vizionare, dați like și subscribe dacă v-a plăcut și dați subscribe, da, cum am zis, ajută foarte mult. Să-mi ziceți din nou cum se aude microfonul, dacă vă place și dacă vreți să mă ajutați, dați share pe Facebook, ziceți-le prietenilor. Oricum, eu am fost Vlad și ăsta a fost primul meu let's play, nu așa? Silver 2, așteptăm să ajungem în Gold 1 până la sfârșitul sezonului. Mersi, salut!